Școala românească a rămas aceeași ca în urmă cu zeci de ani. Afirmația poate fi dovedită prin comparații cu ceea ce se întâmplă în Europa. În prezent, elevii din țările occidentale merg în pas cu noile vremuri. Fiecare are câte un laptop, în timp ce copiii de la noi burdușesc în ghiozdane caiete și manuale. Iată o comparație între ghiozdanul unui copil din Spania și unul din România. La fiecare început de an școlar, fiecare părinte din Spania primește de la conducerea școlii necesarul de rechizite. Dacă un român ar fi în locul acestui părinte de elev în clasa a șaptea, uluiala ar fi maximă. Dintr-o astfel de scrisoare, părintele spaniol află că pentru întreg anul școlar, copilul său are nevoie de un penar, două pixuri de culoare diferită, creion, gumă de șters și ascuțitoare, o riglă mică, foarfecă și un tub de lipici. De asemenea, îi este necesar un singur caiet spiralat, cu pagini colorate pentru a putea separa materiile. Un singur caiet pentru toate materiile. Manuale nu există. Toată materia se află într-un laptop. Acest laptop costă 300 de euro, adică până în 1400 de lei. Nu ar trebui să îngrijoreze pe părinții unui elev român. Un studiu Salvați Copiii spune că părinții de la noi cheltuie peste 3000 de lei în fiecare an pentru școala copilului. În plus, laptopul va fi folosit și în anii următori. Mai mult, în Spania, copiii ai căror părinți nu au posibilități materiale vor primi un laptop propriu la școală. Într-o zi obișnuită de școală, în România, un elev de clasa a șaptea are nevoie de 5 manuale. Cel puțin 5 caiete, o trusă de geometrie, un stilou, ustensile pentru pictură, acuarele, pensule, vas pentru apă, un corector, un bloc de desen și un penar utilat cu absolut tot ce are nevoie elevul. Sunt multe avantaje în favoarea unui elev spaniol. Ghiozdanul lui este mult mai ușor decât cel al unui elev român. Folosește tehnologie înaltă. Nu va uita acasă niciun caiet sau manual. Dacă manualele sunt greșite, așa cum se întâmplă în mod rușinos în România, statul spaniol nu va fi nevoit să plătească incompetența unora. Este de ajuns să modifice în programul laptopului greșelile observate, fără să mai topească manualele greșite și apoi să tiparească unele noi. Și în România a existat ideea ca elevii să aibă laptopuri în loc de caiete și manuale. Au fost însă numai promisiuni uitate după campaniile electorale. Deocamdată, România trebuie să rezolve problema majoră a școlilor cu WC-uri în curte și fără autorizații de la ISU.